Rădăncele au închis bine jocul și iată-le primind din nou foarte puține puncte și în acest sfert. Number 13, make pass to KD and put Nip inside. Okay? If you get the ball back from that pick and roll, look for a 3-point shot if they push defense pushing down. If they follow, penetrate all the way, but to the basket, not away. Spre conș, nu în afară. Dan Fleșeriu a vorbit despre cum să rezolve mai ușor fazele ofensive, elevele sale. Într-un singur sfert sădmărencele au reușit mai multe puncte, mai mult de 15 în această partidă, în sfertul 2, sfert pe care l-au și câștigat cu 17 la 14. Au pierdut pe primul 24-9 și pe cel de-al treilea 15 la 10. Barte pentru Risper, care este faultată. A început și ultimul sfert al meciului cu o minge pierdută de sădmărence. Mai puțin de 17 turnover-uri sunt deocamdată în dreptul lor. 11 mingi pierdute de elevele lui Dan Moraru. Slimak a întors-o stânga-dreapta pe Barte, care în cele din urmă a comis greșeală personală. Slimak marchează, dar CSM Satu Mare are nevoie de un run puternic pentru a reuși să întoarcă rezultatul acestei prime partide din semifinala campionatului. Par însă capabile de așa ceva elevele lui Dan Fleșeriu, care vor trebui să câștige acasă, altfel totul se termină. 21 aprilie la ora 18 se va juca la Satu Mare meciul al doilea. Risper de la distanță. Iată, vedem aruncarea lui Risper. Călcat linia, fundașul Aradului cu Ardeleanu. Pentru Whittington este fault comis asupra lui Whittington.
36-39 Withington. Are încă 2 puncte în cont. Aproape și-a dublat numărul punctelor marcate. Un meci modest pentru ea până acum. Doar 3 puncte înscrisese înainte de aceste 2 libere. Un singur coș din acțiune pentru Withington. Greul în ofensivă a fost dus de Anne-Marie Părău și de Shanika Freeman. Împreună, cele două au marcat 27 din cele 39 de puncte ale echipei și Slima, care are 7 puncte marcate. De partea cealaltă, la Universitatea Vasile Goldiș Arad, sunt 4 jucătoare în double digits. La Plant, Risper, With și Chrissy Givens. Monica Broșovski are și ea 9 puncte marcate și le-am nominalizat deja pe cele 5 jucătoare care au început meciul pe teren. Broșovski, Givens, un crossover, scoate pentru Cristina Wirth. Încă un coș al Cristinei, care de 3 puncte reușit de ea. Al doilea coș de la distanță pentru Cristina Wirth și al patrulea al arădencelor din 10 încercări. Este coș cu fault. Finalizare excelentă a lui Părău. Faultată pe pătrundere, pe pași. Pus mingea în coș. Astfel că a beneficiat de o liberă suplimentară. 2 puncte deja înscrise pe tabelă. Veni și al treilea. 15 puncte avantaj pentru Arădence, care trebuie să se apere bine în ultimele 7 minute și practic nu se poate întâmpla nimic. Dar am văzut că în basket nicio diferență nu este mult prea mare. Am văzut ce s-a întâmplat la Craiova cu Mediaș în meciul 2. CMU Craiova la un pas să ducă meciul în prelungiri, deși Mediașul a condus la diferențele la care a condus și Aradul în acest meci. Părău pleacă pe pătrundere, Broșovski se apără bine, consideră arbitrii. Givens, Wirth la 3 puncte. Nu aruncă Broșovski și acum Risper. Risper, crossover și un șut din săritură de 2 puncte. Coș de 2 a lui Risper, frumoasă execuție. A sărit și ea de 9 puncte marcate. Fault acum al aceleiași Jennifer Risper. Givens la un pas o lovească mingea în cap. Risper acum pleacă pe lângă Dry și aceasta din urmă comite greșeală personală. La Plant ratează. Cum sădmărencele au atac pozițional. Numește Dry. Rău din nou Dry.
își bate mingea în picior și va fi posesie pentru gazde. Niciun punct marcat de drive până acum. Niciun punct nici pentru Andreea Oros, cea care a fost lidera marcatoarelor în meciul decisiv cu CSBT Alexandria. 16 puncte pentru Oros. Draia a înscris și 8 puncte în cele 13 minute de a stat pe teren. Astăzi nimic, nici în dreptul lui Drai, nici în dreptul Andrei Oros și este coș cu faul. Cari la plant, foarte bucuroasă de ce i-a ieșit. O pătrundere curajoasă, jucătoare de 1,95 m. Înscrie și libera suplimentară. Din nou avem 20 de puncte diferență între cele două echipe. Slimak. Reușește să înscrie de data aceasta Worthington. La această oră se joacă o partidă din Euroliga. Euroliga masculină de basket. Meciul dintre Anadolu Efes și Olympiacos Pireu. Campioana în titră este condusă la Istanbul 59-44. Cu 13 minute înainte de finalul meciului. Partida poate fi urmărită pe site-ul www.digisport.ro și pe mdigisport.ro pentru telefoanele, cei care posedă telefoane mobile performante. Ei bine, aveți nevoie doar de o cartelă de Digimobil pentru a putea viziona meciurile din Euroliga și pe telefon. Ceva mai târziu, la 21:45 ora României, puteți vedea Caja Laboral Vitoria CSKA Moscova. Rușii încearcă să obțină încă de astăzi calificarea în Final Four-ul de la Londra, acolo unde deja a ajuns Real Madrid după victoria 69-57 de ieri. Tot ieri Panathinaikos Atena a învins 65-63 Barcelona după un meci senzațional disputat în fața peste 20.000 de spectatori. Meciul 4 dintre Panathinaikos și Barcelona poate fi urmărit mâine cu începere de la ora 21:45 de minute pe Digisport 2. Mâine alt meci nu se mai joacă. Maccabi Electra Tel Aviv, Real Madrid, vă spuneam, este seria terminată. Vom vedea dacă poimâine mai avem vreun meci. Probabil se va juca Anadolu Efes Olympiacos. Mi-e greu să cred că vor putea întoarce grecii rezultatul înregistrat acum pe tabelă. De altfel, după acel 2-0 de la Pireu, am prevăzut că vom avea un decisiv în Grecia. Eram convins că astăzi vor câștiga turcii de la Anadolu Efes. Nu sunt foarte sigur, însă că vor învinge și poimine, dar vom vedea. Se poate întâmpla acest lucru și să se ducă meciul, seria în decisiv. Ne întoarcem la meciul dintre Arad și Satu Mare, 66-48. M-au întrebat mai mulți telespectatori ce înseamnă pătrățelul acela de pe scor. Asta înseamnă că echipa respectivă este în penalizare. Au 4 greșeli personale de echipă comise în sfertul respectiv și orice fault se va executa. Cari la plant înscrie din nou de Supanou.
intrat în ultimele 3 minute. Iese Freeman. Părău, pasă greșită, a interceptat Broșovski. Părău intervine și ea bine și se fluieră fault la Freeman acum. Era lovit-o peste față pe Christy Givens. Evident a fost un fault neintenționat. Dar Givens beneficiază de două libere. Vedeți același pătrățel și în dreptul fetelor de la Satul Mare. Marchează Givens. 12 puncte, 8 recuperări și 7 pase decisive pentru ea. La Plant 21 de puncte. Risper 13, Wirth 13 cu 7 recuperări și 5 pase. Aruncă Freeman de la mare distanță. Risper a recuperat. Are ceva probleme. Jennifer Risper trebuie să treacă centrul cât mai repede. O face cu pasă lungă. Acum Broșovski. Pe coborâre la Plant, pași, da. N-a apucat să scoată mingea afară Cari la Plant. Schimbă liniile practic. Acum Dan Fleșeriu. Au reintrat Ardeleanu, Ivan Kovacevici, Giurgiu. Singura care a rămas pe teren de mai devreme este Slimak. Schimbări și la Arad. Intră puștoicele care n-au jucat până acum. Iată și pe Cristiana Cutaș. Training, i-a suferit o operație. Jucătoare de echipă națională pe care nu se pot baza arădencele în acest final de sezon. După ce vă spuneam, a suferit o operație. Sperăm să decurgă bine recuperarea și de la anul Cristiana Cutaș să își continue cariera la același nivel. Christy Givens, alături de ea Barté, Moni Broșovski, Mercea și Crăciun. În prim plan era Rada Giurgiu, care pune pentru Florentina Ardeleanu. Aruncă Ivan, marchează Ivan de 2 puncte. Aruncă Ivan, o jucătoare foarte talentată. Probabil că are nevoie de o echipă unde să joace 30-35 de minute, meci de meci, pentru a reuși să progreseze, așa cum sunt convins că este capabilă. Ratează, a ratat Crăciun. A intrat cu numărul 14 la gazde. Deocamdată să o vedem pe Mercea. Are ceva probleme, spuneam, a intrat și Diana Moraru, coș de 3 puncte. Florentina Ardeleanu înscrie de la distanță. Mai sunt 13 puncte pentru Arad. Crăciun, fault Kovacevici. Vor fi 2 libere pentru Alina Andreea Crăciun. Și au jucătoare de viitor. Să vedem dacă reușește coșul de ziar. Da. Primul punct pentru Alina.
în partida de astăzi. Cari Laplant are 5 greșeli personale. A fost eliminată de pe teren. În locul său a intrat Diana Moraru. Slimac, Rada Giurgiu, Slimac, Ardeleanu, din nou de 3 puncte, ratează. 18 secunde până la finalul partidei. Universitatea Vasile Goldiș Arad va obține în curând prima victorie din semifinale. Mai au nevoie fetele lui Dan Moraru de încă o partidă câștigată. Trebuie să câștige arădencele încă un meci. Nu va fi însă simplu, deși n-au avut probleme în această primă întâlnire. Din semifinale nu va fi simplu la Satu Mare, acolo unde au pierdut odată în acest sezon cu 81 la 75. Dacă sădmărencele se impun în meciul 2, seria revine însă la Arad pentru partida decisivă. Eu sunt Ștefan Leca, sper că v-a plăcut această partidă. Probabil vom mai avea meciuri din campionatul feminin, sperăm mai echilibrate și mai spectaculoase decât acestea. Vă invit să rămâneți în continuare alături de programele Digisport și în această seară. Nu uitați, pe site, pe www.digisport.ro, puteți vedea basket din Euroliga, cele două partide de astăzi. Olympiacos Pireu în deplasarea de la Istanbul. Meciul este deja în sfertul 4 și partida din Spania dintre Caja Laboral și CSKA Moscova. Toate bune! La revedere!